România este pe un trend extraordinar de ascendent și sunt columbofil de la care și eu, la rândul meu, și mulți dintre noi începem să comparăm, să schimbăm între noi și să dea rezultate extraordinare. Am vrut să fac această paranteză că îmi place să fim corecți și să dăm cezarului cel al cezarului. Da, și intenția mea de a achiziționa porumbei de la acești crescători a fost precisă. Din punctul meu de vedere, trioul de la Bacău au porumbei cu o orientare fantastică, pentru că au un numeric mare de porumbei din care concurează și să fii în vârful clasamentelor, ai nevoie de porumbei cu o orientare foarte bună. Și atunci am luat decizia să cumpăr de la dânsul pentru a aduce și în crescătoria mea calitățile pe care le au acești porumbei și o orientare fantastică, iar din combinația de la domnul Cotârlă cu domnul Berar, concurează într-o zonă foarte grea, în zona Transilvaniei. Este o zonă cu concursuri foarte dificile, am avut nevoie de rezistența porumbeilor acestora. Bravo. Și acesta a fost motivul, așa am și gândit în perecherea de la început și am pus cei doi porumbei împreună, femela de la Măgerescu cu masculul de la Cotârlă și Berar, și mi-am oprit la reproducție pui, care, uite, s-a dovedit a fi o mișcare reușită. Uitați, dragii noștri, primul tips. În perechere între rezistență și orientare. Da. Bravo! Da. Vladu, știu și știe mult de lume, dar știu și eu că tu ești unul dintre gestionarii porumbeilor Vantuil în România. Da. Tot a treia postare pe net a unor prieteni de-a mei este un porumbel scos din original Vantuil sau original Vantuil pe care tu îi aduci în România și cultivi. Spune puțin și despre acești porumbei, că se pare că merg. Da. Prima dată am văzut în pedigreele domnului Măgirescu de la Bacău un anumit porumbel, un nepot din Rodico al lui Gerard Vantuil, că a reprodus campioni naționali, vicecampioni naționali direct din el, la gradul de nepoți de ai lui, la fel pe podiumul național, și am zis, aici trebuie să fie ceva interesant, de zboară, de se combină atât de bine cu diferite alte linii. Am luat legătura în 2019 prima dată cu Gerard Vantuil să aduc și porumbei acestuia în România. Am avut o licitație cu 7 sau 8 porumbei și din acea licitație 2 s-au dovedit a fi foarte buni reproducători. Unul dintre ei este bunica locului 5 național, maraton matur pentru lemnarul Cristian, într-o zonă foarte grea, concurează pe Polonia. Un altul l-a cumpărat un crescător de la Caraș și a dat la alți crescători în zona Olteniei care au făcut rezultate foarte bune, inclusiv un loc 2 național general pui. Și fiind o licitație de succes, am început să aducem și alți porumbei. M-a impresionat calitatea porumbeilor pe care acesta îi oferă spre vânzare. Absolut toți porumbeii care îi aduceam arătau mult mai bine decât tot ce aveam eu și am zis, ceva trebuie să fie aici, hai să-mi aduc și eu. Și am adus în 2019 prima dată 4 porumbei. Despre 2 nu mi-a spus absolut nimic, despre 2 mi-a spus, pune-i în pereche, oprește-ți toți puii la reproducție și încrucișează-i cu porumbeii tăi. Am făcut așa și au început să apară rezultate foarte bune din această combinație și evident am început să mă documentez mai mult. Am fost și l-am și vizitat pe Gerard Vantuil și am văzut și metoda lui de pregătire, selecția. Acesta nu tratează porumbeii. Poate pare paradoxal și multe lume nu crede acest lucru, dar să știi că nu tratează. Este și un motiv pentru care rezultatele nu sunt tot timpul de vârf, adică în momentul în care dai un antibiotic și prinzi la porumbei ceea ce ai o explozie și ai o etapă de vârf. El nu face lucrul ăsta, pur și simplu porumbeii trebuie să vină pe sistemul lui pe care și l-a adaptat. O explozie și două căderi după aia. Exact. Fără antibiotice la porumbei. Folosește și el suplimente, niciodată nu s-a ferit să spună lucrul ăsta, dar nu este un crescător care dă antibiotic la porumbei. Și atunci am adus de acolo porumbei, am adus și la licitații în fiecare an și sunt rezultate foarte bune. Campioni naționali cu porumbei direct de la el au reprodus campioni naționali. Porumbei excepționali din punctul meu de vedere și chiar și campionul național la maraton tineret are 25% Gerard Vantuil, cel care a plecat din crescătoria mea.
Ia uzi, frumos. Am intrat puțin și în crescătorie, dar înainte să ne arăți porumbei, aș vrea să ne vorbești un pic de porumbei de scurte, 100, 600, 100, 700. Ce porumbei ai și ce porumbei ai de te-au dus la Olimpiadă? La Cupa Europei, pardon, exact. În loc olimpic național. Da, campionul care ne-a dus și la Olimpiadă este o combinație de Joe și Florian Hendricks cu sânge de la Jan Hoymans pe Hari și New Hari și Cosmin Olteanu, pe porumbeii vechi al lui Cosmin Olteanu, iar pe cealaltă parte provine de la Racolța Sorin, o combinație de Air Camp cu Drapa, cu porumbei de specializați pentru concursurile de o zi și așa a ieșit acesta, iar ceilalți porumbei care ne-au adus pe podiumul național și provincial și evident și județean, marea majoritate au sânge Jan van de Baș, combinați cu diferite linii pe care le mai deținem. Da, bun porumbei pași. Da. Vladu, cum pregătești porumbeii? Dacă poți să ne descrii puțin programul de la maraton versus programul de la cursele săptămânale? Da, la cursele săptămânale porumbeii sunt antrenați în jurul crescătoriei dimineața și seara, obligatoriu cu steagul, iar la maraton i-am lăsat la liberi fără să îi antrenez. E o diferență mare, adică într-o parte i-am antrenat puternic, într-o parte la liber. Da, doar că pe cei de la maraton îi duceam eu la 100-120 de kilometri de 3-4 ori înainte de fiecare etapă de maraton, îi duceam cu mașina. Dar în jurul crescătoriei absolut deloc nu i-am antrenat anul acesta. Ca și tip de mâncare și variația mâncării, cum dai mâncarea? La începutul săptămânii, la cei de o zi, mâncare ușoară și încărcare doar 2 zile la demifond și o zi la viteză. Atunci primesc mâncare energy, iar la maraton la fel, o mâncare mai ușoară și acolo cresc zilele, 4-5 zile de mâncare bună, energy plus o mâncare mai consistentă. Am folosit diferite sortimente, dar Matadorul mi-a plăcut cel mai mult și am folosit Matador la porumbeii de maraton. Dacă vorbim despre suplimente și ești unul dintre fanii produselor CES Pharma sau și a produselor CES Pharma, da. Ce fel de suplimente folosești și de la brandul CES Pharma, ce te-a impresionat cu adevărat? Pot să spun și am spus-o în nenumărate interviuri, am rămas impresionat de Healthy Oil cu Fly Power și Energy Plus. Sunt 3 produse nelipsite la concursurile de o zi. Săptămână de săptămână porumbeii noștri primeau Healthy Oil cu Fly Power pe mâncare și Energy Plus în apă. Sunt niște produse fantastice care, din punctul meu de vedere, ajută foarte mult porumbeii să putem zbura 15 etape. Să zbor 2-3 etape, da, fără suplimente, sunt de acord, se poate. Din punctul meu de vedere, să zbor 15 etape și cum avem multe etape foarte grele în zona noastră, este, din punctul meu de vedere, imposibil să poți face față unui astfel de plan de zbor. Iar noi suntem crescătorii care avem porumbei cu 13, 14, 15 din 15 etape clasate. Ceea ce nu este foarte ușor și nu cred că se poate fără suplimente, pentru că nu putem să-i ținem în formă atât de mult în sezon. Da. Și când, în ce zile le dădeai? La etapele de demifond, porumbeii primeau 2 zile pe Healthy Oil și cu Fly Power pe mâncare și în apă 2 zile, dar uneori chiar și 3 zile. Dacă vedeam că o etapă mai grea, foloseam 3 zile Energy Plus. Asta în pregătire, înainte de plecare? Înainte de plecare, da. În ziua îmbarcării le puneam, asta am învățat-o de la tine, le puneam baie cu Blue Salt și nu primeau altceva în apa de băut, era apă curată. Dar joia și miercurea, pentru că noi aveam îmbarcările vinerea, joia și miercurea porumbeii primeau Healthy Oil cu Fly Power pe mâncare și Energy Plus în apă. În cazul în care consideram că etapa este grea, dădeam chiar și marțea Energy Plus, dar doar Energy Plus în apă. Am înțeles. Acum, hai să ne arăți niște porumbei. Da, haideți să arăt câțiva porumbei. Aici suntem în compartimentul de reproducție, porumbeii deja sunt puși la pereche. Este a doua zi de când i-am împerecheat și deja i-am obișnuit pe fiecare pe boxă. Acolo avem un cuplu din porumbei. Am refăcut cuplu de cotârlă cu berar. Acesta este un mascul de la cotârlă și berar. Mama este campioană națională la azi maraton.
iar tatăl este căpitanul, celebru căpitanul, locul 1 Nuremberg și un zburător senzațional în crescătoria Cotârlă Sorin. Acesta este bunicul campioanei și străbunicul campioanei provinciale și străbunicul campionului național. Și un aspect important, îmi plac foarte mult porumbeii cu gheare albe, consider că sunt buni reproducători. Nu toți, dar marea majoritate a porumbeilor. Am mai auzit. La mine foarte mulți porumbei care au reprodus de top au gheare albe. Foarte fain. Iar acesta este femela de la... Da, aceasta este femela de la Măgirescu plus Dorneanu plus Ojog și ea este bunica campioanei provinciale și străbunica campionului național. Ei sunt și bunicii Foarte locului frumos, 3 județean maraton tineret în 2022, pentru că, virgulă, campioana provincială este semisoră cu locul 3 județean maraton tineret. Excepțional porumbel. Aceasta este o fiică din tripleta cu Super Velden. Tripleta a fost triplă campioană la maraton în tineret 2014 și Super Velden un reproducător foarte bun în crescătoria acestora. Mișto. Vlad, am văzut un negru. Aci. Da. Numai așa mi-a plăcut cum se uita la mine. Ăsta e un porumbel de la Wim Müller, Ah, un fiu din Techno-M, locul 1 național Barcelona 2019. foarte frumos. Bă, da. Am ochi bun în continuare. Foarte fain. L-am avut în mână și pe tatălui. În 2019 am mers la Vim, o legendă a columbofiliei. Un om deosebit. Un om care a marcat columbofilia mondială. Foarte fain. Periculos văduț. Să-ți arăt și un Gerard Van Tuyl. Asta da, frate. Porumbei de excepție. Deci pare greu de crezut, ajung rar la vlăduse pe porumbei, dar foarte frumos. Carcasă, ușor, penaj, excepțional. Ăsta ce are la bază, Van Tuyl? Theo Ernest, Arden? Bruggeman Arden, porumbei de Arden în Arden. spate, da. Da. Și el și-a făcut o familie. Orice pedigreu al lui, dacă îi selectezi să-ți marcheze în pedigreu consanguinizarea, el va avea aceiași porumbei în spate, la mare majoritate. Se vede, știu Ernești, că am fost și la ei, dar se vede mâna lui Da. pe porumbei ăștia. Porumbei de excepție. Sunt porumbei de vârf, porumbei de explozie care mi-au adus satisfacții foarte mari. Uite. Para. Da. Eu deja am și oprit cei mai buni zburători din ei. Am învățat de la tine chestia cu 3% și când am un porumbel cu 2 etape de vârf, îl și opresc la reproducție pentru că trebuie să-mi formez și din câțiva zburători. Foarte frumos porumbei. Un alt fiu din Techno-M de la Wim Müller. Acesta este și bunicul locului 1 pe Club Alej la Gold Maraton Tineret. Are și un loc 7 din 3060 de porumbei la 750 de kilometri, 1172 de metri pe minut a sosit. Și a venit la următorul maraton loc 180 din 1800 de porumbei și l-am și oprit. Nu l-am mai zburat. L-am oprit la reproducție, nepotul lui. Vladu, ce porumbel ai în mână? Aici am reproducătoarea noastră de bază, micuța, care s-a luptat un pic. Cu mascul. Nu,
o altă femelă. Oh, ce frumusețe de porumbel. Porumbel pe care l-ai descris mai înainte, Da. când eram afară. Ea este bunică și străbunică la foarte mulți zburători de top, foarte, foarte mulți. O grămadă de porumbei cu norme încheiate la maraton, extrem. Din ea nu am zburat. Am avut doar în 2019 din ea o femelă, mi-a clasat un maraton și după care mi-a luat uliu de acasă și n-am mai putut să angajez la al doilea maraton și n-am mai zburat din ea. Foarte frumos. Încă o chestie, Porumbel echilibrat și musculatură. îmi plac și foarte porumbeii cu gheare lungi. Se spune că ar fi buni reproducători. Ea are ghearele lungi. bună. Mișto. Trebuie să mai vezi un Gerard Van Tuyl să-ți faci o idee. Poate îți aduci Un alt Gerald excepțional, mă Vlad. Fii atent. Aceeași formă de pară a porumbelului. Fără forma asta e foarte greu să zboare. Porumbei cu carcasă. Ce înseamnă carcasă? Înseamnă carena asta sternală care adăpostește plămânii în principal și restul organelor. Dar asta înseamnă că are plămâni, ca să compar cu o vorbă celebră, fotbalist cu plămâni. Da. Puternici este cel care aleargă foarte mult, tot așa un porumbel cu plămâni puternici, unul care zboară mult și bine, foarte fain. Chiar porumbei deosebiți. Dar trebuie să iau și la tine la toamnă, la vară. O să-ți dau câțiva să faci la lotul de zbor. O altă femelă de Gerard Van Tuyl. Același design. Da. Păi, și la Indigo porumbei ăștia pe formă. Pe cuvânt. Serios. Adică 3 porumbei de Van Tuyl la noapte mână, toți 3 la Indigo. Despre acest lucru vă spuneam în partea de interviu pe care am făcut-o în fața crescătoriei, despre nivelul concurenței și nivelul de porumbei pe care îi găsim. Dacă ne întoarcem înapoi de urmă cu 20 de ani, nici nu puteam visa la o astfel de crescătorie, nu știam cum arată prea bine, iar de astfel de porumbei nici nu are rost să amintim. Iar acum sunt în foarte, foarte multe crescătorii și în unele, așa cum e aici, dau și rezultate care te lasă gură cască. Da. Sunt foarte rari crescătorii și nu o spun ca să laud pe Vlăduț, dar sunt foarte rari crescătorii și nu mă refer la cei care au o sumedenie de angajați, mă refer așa cum e Vlăduț de unul singur sau el cu fratele lui, care să reușească în același an un rezultat de mega top, un loc 3 și un loc 4 la maraton, la extrem și un porumbel olimpic la general și o sumedenie de cupe de la 100 la 1000 de kilometri. Sunt foarte greu de ok, foarte multă muncă, adică discutăm de tipuri diferite de concursuri, pregătiri diferite. Și asta e cu atât mai meritos pentru un columbofil care reușește și știu cât timp a însemnat treaba asta. Da, mult. Haideți să vedem și ultimul porumbel, ultima femelă, ultima perla crescătoriei, momentul fulminant al interviului nostru. Și acum să facem cunoștință cu un porumbel cu adevărat excepțional pentru cursele de extrem. Vladu, ai onoarea să prezinți acest moment istoric, să zic, pentru acest farma internațional. Aceasta este femela 444-043 din 2022, campioana provinciei de vest la maraton extrem maturi. A fost angajată doar primele 2 etape și a reușit să obțină locul 3 și 4 pe lansare la primul maraton din peste 3600, la al doilea din peste 1400 de porumbei. Ea este și prima femelă ce mi-a venit la fond, pentru că am angajat-o la fond înainte de maraton. Și a reușit și acolo o clasare în primii 100 pe lansare din peste 4000 de porumbei. Porumbel incredibil. Incredibil de frumos. Da. Toți porumbeii, toți campioni au ceva special și multă forță aici în asta. Da. Felicitări, Vladu! Mulțumesc! Îți mulțumim că ne-ai primit, te felicităm pentru rezultatele tale și la mai mare. Și eu mulțumesc pentru vizită și doresc mult succes tuturor columbofililor din întreaga lume. Salutări tuturor și așteptăm în comentarii opiniile voastre despre ceea ce ați văzut în interviul nostru cu Vlăduț Fildan.